Bine ați venit în noul Sandero Stepway, mașină ce ne este oferită astăzi de dealership-ul Dacia Apan, dealership ce are reprezentanțe atât în Galați cât și în Brăila. Mașina pe care o conduc eu astăzi e dotată cu motorul de 1 litru turbo, benzină, 90 de cai putere și după motor vine cutia de viteze, în cazul de față 6 trepte manuală. Din punctul meu de vedere, Sandero-ul Stepway este poate mașina perfectă pentru tânărul care are nevoie de transport zilnic până la muncă și înapoi, dar care în weekend, să zicem, vrea să pună poate o placă de snowboard pe plafonul mașinii și să meargă la munte. Pentru că da, Sandero Stepway are o gardă la sol de 20 de centimetri și, lăsând la o parte mersul la munte, garda aceasta la sol permisivă este mai mult decât utilă atunci când ești în oraș și știm cu toții problema din România cu locurile de parcare. Astfel că vei fi indubitabil nevoit să urci această mașină pe o bordură. Sandero Stepway nu suferă deloc din acest punct de vedere. În primul rând pentru că este o mașină compactă, deci este ușor să găsești un loc de parcare, sau cel puțin este mai ușor să găsești un loc de parcare cu această mașină decât cu alte mașini, cu Loganul de exemplu. Și în al doilea rând că atunci când găsești acel loc de parcare, dacă este pe o suprafață mai înaltă, Sandero Stepway nu se va plânge atunci când tu vei urca bordura sau trotuarul în cauză. De asemenea, veți observa că Sandero Stepway, deși este o mașină mai înaltă decât Sandero-ul normal, în continuare este o mașină mai stabilă decât vechiul model, decât precedentul Sandero Stepway. Toate aceste lucruri le veți putea vedea doar conducând această mașină, ca să le simțiți voi și să vă dați seama cu exactitate dacă mașina se potrivește nevoilor voastre. Eu cred că noile modele Dacia vă vor uimi, iar Sandero Stepway cu atât mai mult. Un lucru interesant, nu de curând, Dacia Sandero a devenit mașina anului în Marea Britanie și iertați-mă, dar dacă britanicii mofturoși au considerat că Sandero este mașina anului 2021, atunci noi n-ar trebui să strâmbăm din nas. Și ca să vă asigurați de ceea ce zic eu, vă invit să intrați pe apan.ro, acolo vă puteți programa la un test drive. După ce vă veți programa, vă veți putea prezenta la showroom, acolo veți vedea că test drive-ul se va organiza în cele mai stricte condiții de prevenție COVID și în același timp, ca așa un mic pont, să știți că la Dacia Apan au început deja înscrierile pentru programul Rabla, așa că nu mai așteptați, faceți-le o vizită celor de la Apan, fie în Galați, fie în Brăila.